România nu mai e țara salariilor mici, anunță victorios premierul Florin Câțu, a mai făcut-o și în urmă cu câteva luni, doar că președintele și însuși premierul, cele mai înalte funcții din administrație, nu se încadrează în această categorie a celor mai bine plătiți 1% salariați din economie. Cu salarii mai mici de 3.000 de euro net, Klaus Iohannis și Florin Câțu au venituri mai mici decât subordonații lor. Prim-ministrul din Singapore câștigă 1,6 milioane de dolari pe an. Am făcut o comparație să vedem cât de mult câștigă liderii celorlalte țări. Cei din Hong Kong, 570.000, Elveția oferă aproape jumătate de milion de dolari șefului statului. Trump și Merkel au încasat anul trecut cam 400.000 de dolari fiecare. Și să vedem capetele încoronate, emirul Kuveitului peste 13 miliarde de dolari pe an, regele Arabiei Saudite aproape 8 miliarde, iar regina Marii Britanii 116 milioane de dolari. La final câteva salarii extravagante, cel mai mic din Europa l-a avut Igor Dodon în Moldova, 10.000 de dolari, mult peste președintele Laos, 1.243 de dolari. Tot Wikipedia ne spune că cel mai mic salariu din lume îl câștigă președintele Cubei, dar de acolo cifrele sunt foarte, foarte greu de obținut. Revenind la Klaus Iohannis și la Florin Câțu, ei câștigă de 7 ori mai puțin decât președintele băncii de stat Exim Bank sau decât guvernatorul Băncii Naționale și de 5 ori mai puțin decât președintele Autorității de Supraveghere Financiară. Este asta o anomalie în administrația publică? Asta ne întrebăm și vom afla răspunsul împreună. Știm că România are probleme mari în ceea ce privește atragerea personalului profesionist, calificat în domenii cheie, strategice. Poate că la pachet cu profesionalismul vine și această componentă de strategie și viziune pe care o căutăm cu toții și pe care nu o avem niciodată. Dar iată că la un salariu de 3.000 de euro pe lună e foarte greu pentru cineva dintr-o companie privată care poate face performanță acolo să vină în administrație și să producă rezultate. Și stăm și ne întrebăm cum îi vom atrage pe profesioniști în aceste domenii, în aceste funcții publice. Păi, problema este a statului în principal, că dacă statul își dorește să fie puternic, trebuie să-și aducă cei mai mulți, cei mai buni oameni, dar nu cei mai mulți, ei și-aduc cei mai mulți, într-adevăr, poate că asta am spus fără să-mi propun, dar nu reușesc asta, asta este cea mai mare problemă. Noi avem, într-adevăr, oameni slab pregătiți, pentru că nu sunt motivați să vină acolo și, uite, noi ne-am uimit acum ani de zile când Trump a lăsat afacerile ca să devină președintele Americii. Ne-am întrebat de ce. Sigur că nu pentru acei 400.000 de dolari pe an, însă l-a motivat ceva. A fost ceva ce s-a întâmplat. Din nefericire, eu zic că toți președinții pe care a avut România din 89 încoace, toți au fost pe lângă cei care au ieșit, da? Au fost pe lângă afaceri, pe lângă făcut bani. Nimeni, după ce a ieșit din viața politică de președinte, nu a continuat într-o lume a banilor. Din păcate, acest lucru cred că se resimte și în economie, pentru că ei nu au capacitatea de a înțelege ce nevoi sunt economic vorbind, ce mutări trebuie să facem, pentru că lucrurile astea nu fac parte din căutarea lor, din prioritățile lor de gândire. Bun, pe de altă parte stăm și ne gândim că acest sistem bugetar are salarii destul de bune. Ne uităm că din cei care iau salariu peste 1000 de euro lunar, sunt undeva la 540.000 de români, 39% dintre ei lucrează la stat. Și atunci când vine vorba despre creșterea salariului la stat, toată lumea se va inflama, pe bună dreptate, pentru că diferențele salariale între stat și privat se situează undeva la 30 până la 70%. Și atunci omul zice, bun, dar cât mai creștem salariile la stat și cât ne mai putem permite, cât mai pot privații să țină pe umerii lor creșterea salariilor la stat, păi, da, mă, astfel încât da, să ne ajungem în colaps. Nu e corectă comparația, că tu ai spus că, uite, 39% din cei care câștigă peste 1000 de euro sunt de la stat, da? Păi și cei care sunt sub 1000 de euro, pentru că cei cu peste 1000 de euro sunt 11% din salariații țării. Sunt prea puțini, este irelevant, știi? Pentru că mai mulți angajați la stat câștigă puțin, câștigă sub privat. Nu putem spune că acum la stat se câștigă mai bine decât la privat, dar în multe din punctul meu de vedere... În multe se câștigă mai bine la stat decât la privat. În multe se câștigă și la privat mai bine ca la stat. Așa ce-am făcut? Păi nu, există poziții, cum sunt cele de... cum e la polițiștii locali,
cum e la angajații din pază, cum e la, nu știu, angajații din acestea care fac treburi administrative în cadrul instituțiilor. Ei câștigă pe joburi egale la stat și la privat, mult mai mult la stat decât la privat, dar hai să se alăture discuției și domnul profesor Dumitru Miron. Bună seara, e profesor de economie la ASE. Am vrea să vă întrebăm... Să împărțim banii mai pe corecte, domnule Miron, că nu ne este socoteala asta cu împărțitul banilor. În principal la cei care ne conduc. Scuză-mă, Irina, da. Problema corectitudinii e una dintre cele mai presante, numai că zona eticii și a deontologiei nu e specifică subiectului pe care îl discutăm noi. Facem câteva artificii. În primul rând, venim și spunem că președintele și prim-ministru au salarii mici, dar nu adăugăm și cheltuielile pe care le face țara cu toată activitatea cotidiană a celor doi înalți demnitari, pentru că nu trăiesc din salariu pentru administrația prezidențială și pentru cancelaria primului ministru, se alocă sume foarte mari, deși nu plătesc motorina sau alte lucruri de acest gen. În al doilea rând, aș vrea să atrag atenția asupra faptului că dacă ar crește așa cum se preconizează salariile în domeniul bugetar, asta n-ar însemna că în acea zonă se vor năpusti cei mai performanți cetățeni ai patriei, datorită de faptul că știm cu toții că funcțiile în domeniul public se alocă nu după criterii de meritocrație, ci după, să zicem, obediență sau după apartenența politică. Și atunci, cu salarii și mai mari decât sunt în prezent, n-am reușit să aducem inteligenția țării acolo în structurile guvernamentale, ci am plătit mai bine pe cei care s-au poziționat strategic. Adică, până la urmă, noi ne mulțumim cu cine a mai rămas, ce n-a fost mai bun pentru Champions League, a venit la noi, să spunem, în acest fel. Nu. Problemele sunt delicate din punctele astea de vedere, dar trebuie schimbată, să zicem, filozofia comportamentală publică și societală în general, ca să putem să ne așezăm pe criterii riguroase. Arătați-mi sectoare guvernamentale unde s-au organizat concursurile de ocupare a posturilor indiscutabil în cele mai bune condiții și au câștigat cei mai performanți. E un minister foarte important, cum e Ministerul de Externe, organizează la anumite intervale de timp competiții, se înscriu mii de candidați tineri și am senzația de fiecare dată că posturile au fost ocupate cu mult timp înainte, iar miile de candidați sunt acolo doar pentru a legitima selecția. Bine, și putem ajunge în astfel de situații, dacă de Ministerul de Externe ține, că aceea cu traducerea greșită din Grecia legată cu românii care trebuie să prezinte dovadă de vaccin. Dacă luăm tineri care au absolvit îmbunătățiri funciare și ar fi foarte buni în sectorul acesta agricol și îi facem diplomați peste noapte, cu niște lecții făcute la apelul de seară, ajungem în situațiile alea. Bine, asta este una dintre probleme, dar ce vrem să mai discutăm, domnule Miron, dacă ei totuși sunt slab plătiți, da? Pentru că trebuie să recunoaștem, dacă vrei să aduci un om foarte bun din privat, că o să ajungem și la discuția asta, trebuie să-l plătești bine, pentru că dacă îl plătești doar cu un salariu atât de mic, nu cumva el este coruptibil? Păi și dacă salariul se dublează sau se triplează, scade corupția? Dacă majorăm salariile în sectorul vamal sau în sectoarele acestea de interfață cu banii sau cu colectarea informală de bani, vedeți că se schimbă datele problemei. În sectoarele acestea ale ordinii publice, în momentul în care triplezi salariul polițistului, iar, să zicem, tentația de a interpreta elastic reglementarea, îi aduce un câștig de 80 de ori mai mare, poți să te duci cu salariul până acolo încât să-l faci incoruptibil. Deci, până la urma urmei, trebuie să rezolvăm problemele acestea de corupție și de eficiență la locul de muncă, stabilirea unor... Problemele sunt următoarele. Educație, așezarea societății pe principii meritocratice de la un capăt la altul, așezarea întregului peisaj în logica meritocrației, altfel vom avea doar oaze. Oaze de meritocrație pe aici, pe acolo și, în general, de
accentare a criteriilor riguroase peste tot.